Dacă ți-auzi numele, ai pierdut. Pun pariu că nu treci de al 10-lea nume. Numărul 1, Teodora, ai pierdut. Numărul 2, Călin, te-am prins. Numărul 3, Lavinia, pa. Numărul 4, Sorin, ai picat. Numărul 5, Nicoleta, gata, ai pierdut. Dacă ai ajuns până aici, lasă un like. Numărul 6, Sebastian, la revedere. Numărul 7, Mihaela, ai pierdut. Numărul 8, Bogdan, te-am prins. Numărul 9, Alexandra, pa. Numărul 10, Andrei, ai picat. De acum o să pierzi sigur. Numărul 11, Bianca, te-am prins. Numărul 12, Răzvan, la revedere. Numărul 13, Daria, ai pierdut. Numărul 14, Mihai, pa. Numărul 15, Anca, ai picat. Scrie numele tău în comentarii. Numărul 16,